În scurt timp, Microsoft va lansa următorul lor sistem de operare, Windows 11. Acum ceva vreme, un leak a fost lansat pe internet. Evident, era plin de bug-uri și probleme, dar asta nu a oprit lumea să-l instaleze și să-și spună părerea. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde astăzi vom trata și noi acest subiect. Recent, băieții de la Microsoft au lăsat la liber variantele de test pentru a putea fi descărcate. Ca să faci acest lucru, va trebui să intri pe site-ul de la Microsoft, să-ți faci un cont în cazul în care nu ai unul și să-l înregistrezi în programul Windows Insider. Mai departe, trebuie să alegi una dintre cele trei opțiuni: Beta Channel, Dev Channel și Release Preview Channel. Ce te interesează pe tine sunt Beta și Dev. Dacă vrei să testezi ultimele modificări și schimbări, poți alege Dev. Dar aici experiența este foarte brută, softul este în primele stadii de dezvoltare, iar sistemul nu este stabil aproape deloc. Dacă vrei ceva mai stabil, poți alege varianta Beta. Aici lucrurile majore sunt deja implementate și gata de testare, iar sistemul este ceva mai stabil. Atenție, Windows 11 este în continuare în dezvoltare, așadar nu este recomandat să-l instalezi pe computerul tău principal sau, în cazul în care te mănâncă palmele atât de rău, poți să faci o partiție separată unde poți testa liniștit această versiune. În cazul în care nu știi cum să faci acest lucru, poți căuta pe Google și vei găsi tutoriale despre cum să-ți repartiționezi hardul și cum să instalezi un alt sistem de operare în dual boot pe același mediu de stocare. Acum că am dat aceste lucruri deoparte, înainte de a începe treaba, trebuie să vă spun că acest test l-am făcut puțin diferit. Microsoft nu a fost foarte explicit în mod direct despre cerințele de sistem pe care Windows 11 le va avea. În schimb, internetul e mare și am aflat următoarele. Va trebui să ai minimum un procesor Intel generația 8-a sau AMD Zen 2. Va trebui să ai Trusted Platform Module 2.0, UEFI și în final Secure Boot. Pe partea de RAM și stocare vei avea nevoie de minimum 4 cu 64. Majoritatea sistemelor după 2016 nu vor avea probleme în instalarea acestui nou sistem de operare. În schimb, încă există utilizatori care folosesc un computer, un laptop sau un alt sistem mai vechi. Evident, deja găsești pe internet soluții despre cum să instalezi Windows 11 pe sistemele fără suport, însă vine cu problemele lui și nu este recomandat din punct de vedere al securității și al update-urilor. Nu toată lumea își permite să facă un upgrade și sunt convins că o să existe o grămadă de utilizatori cu hardware vechi care vor vrea să instaleze Windows 11 și nu vor putea decât dacă vor folosi acel hack discutabil, să-i spunem așa. Testul meu se bazează pe un laptop entry level. De ce? Pentru că este sub 2000 de lei, mai precis 1800 de lei, îndeplinește toate cerințele minime pentru o experiență fluidă și decentă. Este vorba de un laptop Asus care este în spatele meu, 8 GB RAM, 512 GB SSD, Intel i3 generația a 10-a și cam atât. Bine, mai are un ecran Full HD, tastatură iluminată, numpad integrat în touchpad, construcție de aluminiu și, în fine, cerințele minime sunt îndeplinite. Hai să vedem acum cum stăm cu Windows 11. Prima oară, hai să vorbim despre interfață. Primul contact cu Windows 11 este similar cu versiunea anterioară. Interfața a rămas momentan aceeași, iar pașii pentru instalare sunt neschimbați. După completarea procesului, computerul se restartează și abia acum încep să guști noul sistem. Ecranul de început a suferit câteva schimbări estetice. Ești întâmpinat de un splash screen cu noul logo Windows, tema este albă, iar textul este expus într-un format nou. În continuare, trebuie să selectezi regiunea și layout-ul tastaturii. Poți conecta acum computerul la Wi-Fi sau, dacă nu vrei, poți selecta butonul cu "Nu am internet". În următorul ecran va trebui să introduci un nume pentru username și opțional o parolă.
iar în final îți poți personaliza opțiunile pentru intimitatea computerului. După completarea acestor pași, va trebui să aștepți puțin până când desktop-ul va fi afișat pe ecran. Până acum, experiența de configurare a fost similară cu Windows 10, mai puțin, evident, modificările estetice. Prima oară ești întâmpinat de un taskbar centrat. Fanii acestui look vor fi cei mai fericiți pentru că nu mai trebuie să folosească acel workaround pentru a avea iconițele centrate. Windows 11 suportă nativ această caracteristică și în cazul în care nu-ți place, poți reveni la poziționarea clasică spre stânga. Iconițe noi. Microsoft a reîmprospătat aspectul pictogramelor. De la aplicațiile preinstalate la iconițele de sistem și butoanele pentru setări rapide, totul arată nou și proaspăt pentru Windows. Lângă butonul Start se află iconițele de Search, Task View și Widgets. Nu vom discuta acum cu ce seamănă, de unde par inspirate și așa mai departe, însă, cum zice românul, să fie primit. Ceva reorganizare a avut loc și în extrema dreaptă a taskbarului. Începând cu ceasul, odată apăsat, acesta îți va afișa lista de notificări și controle aferente, iar mai jos este afișată data în format complet. Pentru a vedea calendarul în totalitate, poți apăsa săgețica din dreapta pentru a-l extinde sau a-l restrânge. Iconițele de sistem sunt acum grupate într-un singur buton. Acționarea acestuia afișează panoul cu setări rapide pentru Wi-Fi, Bluetooth, volum, luminozitate și așa mai departe. Controalele multimedia vor fi prezente deasupra în cazul în care unul dintre programe redă conținut multimedia. Acum că am terminat cu partea de jos a ecranului, hai să vorbim și despre desktop. Colțuri rotunjite, blur și transparență, câteva ingrediente ale noii rețete vizuale. Meniul contextual a fost simplificat, iar opțiunile sunt acum grupate și afișate într-un mod mai simplist, fiecare cu pictograma ei. De exemplu, operațiile de manipulare a unui fișier, cut, copy, paste, etc. sunt acum afișate sub formă de iconițe în partea de sus a meniului, unde sunt mai ușor de accesat. Meniul de start a fost și el regândit, iar pentru moment se pare că s-a renunțat complet la Live Tiles. Aplicațiile favorite sunt în partea de sus, alături de search bar, iar recomandările, userul și butonul de power în jumătatea de jos. Aici se pot adăuga scurtături către aplicația de setări sau Explorer, însă opțiunile sunt destul de limitate. Managerul de fișiere a primit și el un strat nou de vopsea. Urmărind noile linii de design, toolbarul este acum simplificat și mai aerisit, iar iconițele pentru gestionarea fișierilor sunt la îndemână. Efectul de blur și transparență a părții superioare este interesant și ciudat în același timp. Doar wallpaper-ul se vede prin aceste zone. De exemplu, dacă o fereastră albă stă sub una activă, efectul va lăsa doar wallpaper-ul să treacă, nu și alte elemente. Același lucru este valabil și pentru aplicația de setări sau alte programe de sistem. Și pentru că tot am menționat setările, acestea au fost regândite în totalitate. Categoriile se află acum în stânga, iar controlele în dreapta. Organizarea acestora încearcă acum să urmeze un curs mai logic și intuitiv, însă asta rămâne de văzut pe parcurs. Cei drept, parcă e o leacă mai ușor de navigat prin setări. Noul sistem a mai finisat puțin tranzițiile și felul în care informația este afișată pe ecran. Animațiile nu sunt foarte diferite față de Windows 10, în schimb diferențele sunt suficient de subtile încât să fie observate. Preferatele mele sunt iconițele din taskbar. Acestea acum pulsează când le apeși și se mișcă diferit în funcție de minimizarea sau maximizarea ferestrei. Accentul de sub acestea este subtil și dinamic și îți poți da seama ce fereastră este în focus în funcție de culoarea și dimensiunea lui. Acum îți poți organiza mai ușor ferestrele în funcție de workflow-ul tău. Microsoft a adăugat suport nativ pentru Tiling Windows. Unii utilizatori probabil au gustat această funcție pe Windows 10 instalând PowerToys sau folosind diferite distribuții bazate pe Linux, unde Windows Styling este ceva familiar. În orice caz, posibilitatea aranjării automate este binevenită și nu mai ești nevoit să tragi de fiecare margine în parte ca să-ți poziționezi ferestrele după bunul plac. Un hover peste iconița de maximizare și poți selecta șablonul care ți se potrivește cel mai bine. Desktopuri virtuale. Existau și în Windows 10, dar aici par ceva mai rafinate. Nu sunt noi, în schimb, acum parcă sunt mai intuitive și interesante din punct de vedere estetic.
Poți, de exemplu, să ai un setup pentru acasă și unul pentru la muncă, fiecare cu programele lui, layout-ul lui și wallpaper-ul lui. În cazul în care folosești un laptop, manipularea lor se face ușor cu ajutorul touchpad-ului și a gesturilor. Din nou, și Windows 10 știa de aceste desktop-uri, însă fluiditatea nu era atât de bună. Mai mult, atunci când deconectezi laptopul de la un ecran, sistemul știe să păstreze aranjamentul ferestrelor. E bine, cam acesta este Windows 11. După cum spun americanii, nici măcar n-am zgâriat suprafața. Dar, în mare parte, cam asta te va aștepta după lansarea oficială a sistemului de operare. Îmi place, este un refresh, nu vreau să discut în momentul acesta despre design și despre funcționalitățile pe care le-au scos cei de la Microsoft și le-au adăugat în Windows 11 pentru că nu este varianta finală. În octombrie, când o să se lanseze oficial Windows 11, îl voi lua și îl voi testa cum trebuie. Dar ca și soft beta, mi s-a părut destul de stabil. Am avut momente în care una sau două aplicații nu mai funcționau cum trebuie, a trebuit să dau logout, login ca să pot să folosesc aplicația în continuare, însă nu mi s-a părut un capăt de țară. Pe partea cealaltă, testul pe care l-am făcut cu Windows 11 și laptop entry level a fost un succes. De ce? Pentru că în stadiul acesta în care sistemul nu este finisat, nu este optimizat și are bug-uri, a reușit să ruleze mai mult decât decent pe un i3 generația a 10-a. Bine, cu 8 GB RAM, dar sunt absolut sigur că ai putea avea o experiență decentă și cu 4 GB RAM. Așadar, în cazul în care ești în căutare de laptop nou, poți să te uiți la modelul acesta pe care o să-l las în descriere sau poți să te uiți la oricare alt laptop entry level pentru că Windows 11 cel mai probabil va rula fără absolut nicio problemă. Abia aștept să se lanseze oficial, abia aștept să-l instalez pe un laptop complet cu toate programele și să vedem atunci cum se va descurca într-un scenariu mai real. Dar până atunci știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și dați-vă cu părerea despre Windows 11 în secțiunea de comentarii de mai jos. Ne vedem data viitoare. Salut!